Nu uita că poți folosi voucherul Y-The-Link în comanda ta pentru a beneficia de reducere la orice produs PC Garage. Mulțumesc! Salutare tuturor, eu sunt The-Link, bine v-am găsit la un nou clip. Tocmai ce am terminat live-ul și am zis, băi, chiar dacă e nouă seara, hai să mergem prin București să facem un car vlog, așa, de dragul vremurilor trecute când făceam foarte multe car vloguri cu GoPro-ul pe cap. Mergem prin București, o să mergem acolo prin zona Unirii, unde sunt fântânile, unde este frumos, ca să zic așa, să mai vorbim una alta, exact cum scrie în titlu, imediat o să dezbatem subiectul ăsta, ne punem GoPro-ul pe cap și verificăm să nu fie poliție pe unde ne vom duce noi. Doamne ajută să avem drum bun și să nu ne oprească cineva, pentru că este vineri seară și să știți că poliția prin zona unde merg eu cam stă. Ne riscăm că facem acest clip, dar sper să apăsați pe butonul de like într-un număr cât mai mare și au mai rămas foarte puține zile până când o să avem o altă mașină în afară de Golf. Imediat vă explic și titlul este un subiect pe care trebuie să-l discutăm și probabil se va și întâmpla. Deci ca să înțelegeți unde mergem noi, da? Aici este Unirii și ia uite câtă poliție apare. Deci o să încercăm să mergem fără valvă. Sperăm să nu fie filtru rar, Doamne ajută. Deci este plin, este împânzit Bucureștiul de poliție la ora asta. Avem și la Palatul Parlamentului, dacă dăm zoom, mi-au apărut câteva, ia uite, haos și pe aici, la Catedrala Mântuirii Neamului. Dar aici la fântâni, sperăm... cred că e închis, cred că vinerea se închide la fântâni pentru public, să se plimbe oamenii. Măcar dacă e, opune și noi mașina pe undeva și mergem să vă arătăm fântânile alea. Hai că vedem, fie ce-o fie, Dumnezeu fie cu noi în principiu. Băi, ca să zic așa, am pornit, am lăsat Waze-ul aici totuși să-mi zică dacă e sau nu poliție. Noi facem stânga pe aici, dar hai, nu, hai tot să mergem înainte. Că cred că e mai liber, bă, că și Waze ne zice să o luăm prinainte. De adevăr, drumul mai frumos ar fi fost prin stânga. Eu am deschis valva, dar să știți că până nu ajunge cel puțin uleiul la minim 60 de grade, nu o să calc mașina. Deci probabil spre întoarcere, gen când ne vom întoarce spre casă, o să aveți parte și de ceva sunet. Am aici telecomanda, dacă e ceva, imediat o să o oprim, dacă dăm de o eventuală mașină de poliție, Doamne ferește, să nu ne iasă așa ceva în cale. Da, ziceam că o să vorbim despre ceea ce scrie și în titlu. Vă mulțumesc dacă ați apucat să apăsați pe butonul de like, dacă nu, vă sfătuiesc acum să faceți asta, deci mergeți și apăsați pe butonul de like dacă încă nu ați făcut-o. Stai că avem niște pietoni aici, hai să-i lăsăm, că așa e frumos. Uite, ceilalți văd că nu trec, dar stau pe trecere pe telefon, oribil, nu mi se pare ok să stai lângă trecere pe telefon. Ok, eu totuși am intenția de a încetini și una alta, dar... Na, ok, am tot vorbit noi pe live-uri de subiectul ăsta cu BMW Z4, că ne luăm altă mașină. Am vrut inițial un Audi TT, poate cei care urmăresc acest video nu sunt și de pe live-uri, dar să încep să fac un pic de context ca să înțelegeți. Ideea e că mulți dintre voi m-ați întrebat dacă o să vând sau nu Golf-ul, pentru că ne luăm altă mașină și cu siguranță vrem și pe aia să o modificăm și probabil ne vor trebui bani. Noi aici stăm la semafor, ca să înțelegeți, trebuie să facem stânga, chiar dacă Waze-ul ne zice dreapta, eu am băgat așa în mare să ne arate nu neapărat drumul, ci dacă e poliție. Da. Mulți dintre voi v-ați întrebat, băi, acum Adelin o să-și altă mașină, o să modifice și Z4, o să-i pună perne, o să vopsească mașina, un kit tem, o evacuare. Și mulți dintre voi v-ați gândit dacă o să vând Golf-ul. Mă repet, pentru a nu știu câte oară, Golf-ul ăsta nu o să fie vândut niciodată, o să moară la noi, ca să zic așa. Deci doar nepoții sau copiii mei, nu știu, dacă când o să am copii, că nu am, ca să înțelegeți, doar ei cred că o să aibă dreptul să-l vândă dacă se vor gândi la așa ceva, dar eu plănuiesc ca mașina să fie radiată, gen după ce nu o să mai fie legală pe stradă, gen cu euro și toate chestiile astea, gen să o radiez după ce nu o să mai circul cu ea și atunci eventual o să o păstrăm doar așa de colecție. Hai domnul taximetrist, că ești pieton, ai luat-o pe trecerea de pieton, vrei să te mint? E și el pieton în seara asta cu noi. Da, deci clar Golf-ul nu o să fie vândut. Văd că ne-a ajuns temperatura uleiului la 56 de grade, ceea ce înseamnă că în scurt timp putem să mai ne și distrăm cu sunetul evacuării. Chiar că este un diesel, credeți-mă că se aude, se aude într-un mare fel. Și o să vă placă, mulți dintre voi știți chestia asta. Și o să avem parte de asta, dar uite că sunt multe semafoare, deși e noapte, sunt multe semafoare. Sper totuși să vedeți ceva. Uite un Renault Cabrio, vedeți? A început lumea să iasă cu Cabrio, mă, băieți, mă. Uite, s-a pus și verde. Super.
Da, totuși în față văd roșu. Da, deci vă spun, Golful nu o să fie vândut. Banii pentru mașinuță nu trebuie neapărat să-i facem din vânzarea a Golfului. Sau banii pentru modificarea mașinii nu trebuie să-i facem neapărat din vânzarea Golfului. Eu în mașinuța asta am investit aproape 14.000 de euro fără prețul de achiziție. Iar mașina, ca să o vând acum, să o pun, să o cumpere cineva, mai mult de 8.000 de euro eu nu-mi iau pe ea. Deci nu se justifică investiția. Bine, și 8.000 de euro, gândiți-vă că o să stau cu mașina probabil o lună, două la vânzare. Adică nu o să vină cineva, ia bă, 8.000 de euro, dă mașina. Deci nu se justifică banii investiți în ea pentru cât valorează. Bun, hai, continuăm discuția, dar să ajungem în zona aia frumoasă, că aici încă suntem în Rahova. Uite, aici avem țeapa de la Liberty, nu știu dacă vedeți pe cameră. Dar să ajungem în zona aia frumoasă cu fântâni, ce vă vorbeam eu, și continuăm discuția. Da, ca să avem și noi fundal. Uite, este roșu, deci clar nu mai aveați ce vedea. Băi, să știți că ne apropiem de zona cu pricina. Vedeți aici foarte multe echipaje de poliție, dar să sperăm că prindem fântânile. Eu am oprit evacuarea, acum mașina se comportă ca una stoc din punct de vedere al sunetului, adică nu mai avem teama asta, să zic, că ne evalua de evacuare. Trebuie să fim doar atenți la trecerile de pietoni, să le dăm prioritate și poate trecem neobservați. Doamne ajută, o să fiți martori în orice caz. Fântânile sunt pe stânga, pot să numim și noi un cerc așa, ne învârtim în jurul lor și o să trecem chiar prin ele. Văd că nu este închis. A, uite, poliția. Bine, e poliția locală. Ăștia nu ne-ar face nimic, doar să ne ia de trusă și instinctor. Nu știu, cred că îi vedeți acolo. Deci Waze-ul a raportat bine aici mașina de poliție. Ei, și noi o să încercăm să o luăm pe aici. Vedeți? Uite, pe aici sunt fântânile. E bine, el ne bagă pe altundeva. Am pus o destinație așa, random, să vedem totuși ce ne interesează. Și, na, încă suntem la semafor. V-am zis că în București totuși sunt destul de multe semafoare. Da, cu BMW-ul ZL4, când nu vine la noi în familie. De asta zic că poate mulți dintre voi nu aveți timp să vizualizați live-urile de 2-3 ore și vă mai duc așa la curent cu noutățile. Miercuri asta mă văd cu un domn din România cu un Z4 automat. Dacă mașinuța este bună, nu mai mergem în Germania. Mașinuța, uite, hai că se văd fântânile. Wow, hai că sunt frumoase. Stați așa, că trebuie să ne băgăm aici repede. Mamă, ia uite-i pe copoi cum sunt aici, boss. Boss. Mamă, îmi tremura piciorul pe ambreaj, jur. Ați văzut cum se uitau la noi? Nu știu cum s-a văzut, dacă s-a văzut totuși pe... Dacă s-a văzut totuși pe cameră, mamă, dar ce se uitau la noi? Mamă, îmi tremura. Uite, hai să zic așa un pic pe geam. Uite, vezi câtă lume e, frate, acolo. S-ar putea să fie închis. S-ar putea să fie închis și să nu putem să intrăm cu mașinuța. Nici nu sunt aprinse culorile. Cred că totuși când apune soarele de tot, încă nu a apus. Sau ba da, eu văd că nu mai e soare. Hai că încercăm să vedem dacă... Mamă, bă, cu poliție, bă, nene, bă. Mamă, și ăsta cu BMW-ul ne-a tăiat toată fața. Uite, eu pe aici voiam să iau, dar aparent e închis. Aparent e închis. Uite, pe aici am vrut să vă duc. Nu știu cum se vede pe cameră. O să trecem pe lângă, eu voiam să trec fix prin ele. Când gen de luni până vineri sunt deschise, știi, să treci cu mașina. Eu încerc să mă aplec cât de cât să vedeți voi acolo. Totuși, mă, uite, vin și muzică simfonică. Gen de luni până vineri poți, bine, vineri până în ora 18, poți să treci cu mașina pe acolo, pe unde vedeți barierele alea. Și e frumos, hai că s-a pus și verde. Da, din păcate o să trecem pe lângă ele, nu prin ele cum i-aș fi dorit. V-am zis că sunt închise. Dar hai că le vom mai analiza și de pe partea aia. Muzică simfonică, bă, frumos. Frumos în București. Hai că revenim când trecem pe partea aia. Dar totuși hai să încheiem discuția. Z4 o să-l iau miercuri. Văd, uite un chopper. Mamă, hai să-i facem loc să treacă. Hai că a trecut. Z4 o să vedem dacă este bun cel din România de miercuri. Îl vom lua pe acela. De ce? Ei bine, eu am buget pentru mașină 7500 de euro. Dacă aș lua mașina din Germania, bugetul meu pentru mașină ar fi undeva la 6700. Pentru că 1000 de euro, mă rog, 9800 de euro mă mai costă drumul, adusul mașinii din Germania către România. Pentru că doar benzina din Germania până în România mă mai costă 400 de euro. Rovinieta, mă rog, nu vinieta, vinieta pe acolo mai sunt 20-30 de euro.
ne trebuie o asigurare temporară ca să mergem cu mașina pe roți din Germania către România, care costă minim 150 de euro asigurarea din Germania, cea minimă pe o lună și jumătate, talonul temporar, brief-ul de Germania și acela este încă 50 de euro, 50 de euro mai sunt și tăblițele alea de Germania temporare, mai dorm o noapte sau două pe acolo, mai mănânc, mai plătesc roaming pe telefon una alta că sunt proprietarii respectivi, deci ajung undeva la 800-900 de euro, am calculat eu cu tot cu drumul din România până în Germania, care e 150 de euro și cel din Germania către România 400 de euro. Dar am zis, bă, hai să văd dacă totuși la 7500 găsesc o mașină bună în România și am găsit o mașină foarte bună cu decapotare electrică, automat, foarte bine întreținută. Vedem dacă mașina se prezintă ok. Eu am luat seria de șasiu, am verificat-o la reprezentanța BMW, totul pare ok, kilometri reali, gen ultima revizie a fost făcută acum 10 luni și sunt kilometri care sunt declarați și de către el în anunț. Deci de asta zic, s-ar merita să aruncăm o privire și acele mașinuțe din România. Să vedem ce-o fi de ea. Hai că revenim cu discuția cu Golful și mașinuța Z4 când trecem pe partea alaltă, când mai ajungem și noi pe la fântâni. Să vedem peisaj frumos, că aici nu prea aveți ce vedea, zic eu. Gata, zis și făcut. Mai avem aici o mașină de poliție pe dreapta, dar la fel este locală, deci nu o prezintă pericol, ca să zic așa. Hai să încerc să mă dau pe stânga să vedem ceva, dar în continuare trafic și nu cred că apucăm să vedem prea multe, pentru că deja ne-am oprit. Dar totuși cred că se aude muzică de afară, eu cel puțin aud. Hai că văd că s-a pus verde. Hai mă băi, spuneți-vă mișcare să le arătăm oamenilor ceva frumos. Haide, cum face fratele colo acolo. Hai că ne mișcăm dacă e. Ia să vedem. Nu se vede nimica. Hai că acum se va vedea. Fiți atenți că acum vedem. Fiți atenți ceva că pe stânga se vede ceva frumos. O să încerc să merg încetişor așa. Uite și poliția. Da, băi. Bun, ne întoarcem acum fix pe drumul pe care am venit, dar o luăm printr-o zonă unde știu eu că nu-i poliție și o să putem alerga mașinuța. Am avut noroc, totuși a fost poliție locală, strict pentru închiderea acelei zone unde se circula totuși, dar erau pietoni cu ocazia fântânilor pe care am vrut să vi le arăt și eu. Hai să o luăm așa pe linia de tramvai, pentru că ăla era Bavarii. Și o să ne întoarcem la noi în cartier. Și știm noi străduțele alea pe care putem să ne distrăm, așa. Hai autobuzule că s-a făcut verde. Știi ce cred că ar fi haios? Hai să claxonăm cu corna să vedem cum se aude așa în trafic. Sunteți pregătiți? Bine, sunt în interiorul mașinii, de afară gândiți-vă că s-ar auzi și mai și. Da, așa, ia uite ce avem noi aici pe stânga. Ce avem pe stânga? Ați văzut mașinuța aia veche și frumoasă? Scrieți în comentarii dacă ați văzut-o, nu știu cum se vede, că e și noapte și nu cred că vedeți prea multe. Acum că timp stăteam eu la semafor, s-a pus și verde, voiam să vă zic că la 19 suntem live, bă băieți! Aha! Ăsta-i sunetul pe care l-așteptam! Asta e traficul ăla, liber. Da, liber până aici. Bine, noi mergem înainte. Da, totuși să încetinim. Hai că-l prindem și pe roșu dacă e. Bun, da mă. Asta vreau să vă zic că la 19 suntem live pe YouTube. Nu știu cum s-a auzit, am încercat cât de cât, dar mai avem parte de ceva drum liber în față, credeți-mă. Știu că este noapte și că nu vedeți... Hai că trece și tramvaiul. A trecut și tramvaiul și nu m-ați auzit deloc. Da, trebuie să văd și eu când se pune verde. Nu știu cât de bine s-a auzit pe filmare, dar nu știu, în realitate toată lumea care a auzit mașinuța a rămas impresionată. Da, la 19.00 suntem pe live, dar vom face și un live matinal de la ora 12. Deci doar cei care ați ajuns până la minutul ăsta, scrieți în comentarii. Am ajuns până la minutul ăsta și voi fi prezent la 12.00
pe live. Deci 12 ziua, da, la prânz, ca să zic așa. Vă aștept pe toți acolo pe live. Și o surpriză pentru voi, la 19 o să fie și Virgil alături de noi pe live, Gaju Kid. O să căutăm împreună cele mai bune componente așa pentru tuning, pentru Z4. Deci o să facem live împreună la ora 19, dar voi fi singur la ora 12 alături de comunitatea mea acolo. Hai cu verde. Aici avem noi niște gropițe și sunt eu mai atent, să zic așa. Așa, gata, am trecut de ele. Hai să scoatem SP-ul. Hai că s-aude, bă, băieți, și dieselul ăsta. S-aude, dă-l încolo, mă. Da, ne apropiem de casă. Aici e țeapa de la Liberty, o știți cu toții. Eu mă mulțumesc pentru atenția acordată. Vă aștept la ora 12 pe live, cât și la ora 19. Gata, ne revedem curând. Ciao! Nu uita că poți folosi voucherul Y-The-Link în comanda ta pentru a beneficia de reducere la orice produs PC Garage. Mulțumesc!